Da, da, da. Mai dăm o tactică, puțin, veniți încoace, veniți încoace. Hai de nu, hai Veniți de după mine, veniți tactica, după ia. mine, veniți după mine. Mi-e frică. Frică. Stai. Auzi, dar știi ce? Acum mergem la V. Baf. Acum mergem la V. Fair enough. Era acolo Cam într-o asta e tactica, mă. Bă, știi cum e? Facem mulți pași acolo, ne aude că... Mamă, da. Facem gălăgii. Asta nici nu s-a știut. Uite, asta e nici nu se știe. Se dracu. Poate! Unde-i bomba? Pe mijloc. Fai, unde-i? Pe spate. Amândoi. Să le faci poză la amândoi, să-mi trimiți. Coaie, am tras. A picat! Înseamnă că s-ai tăi ăștia. Faci un pic. Tot acolo. Ce dracu? Bravo. Deci cum